Urban Tito are mari probleme și în acest sezon. Ocupă locul 14, unul retrogradabil. Echipa din Tito nu a fost resuscitată nici măcar de Silviu Dumitrescu. Și foarte probabil va retrograda. Și foarte probabil va rămâne în Liga 3-a, întrucât multe echipe s-au retras și sunt serii incomplete. Ienescu spre Alin Marina. Foarte bine Marina spre Calofir. Poate acum Grigorescu. Se solicită penalti la această fază și cred că unul dintre fundașii celor de la Chiajna a atins balonul cu mâna. E vorba de numărul 7, Gabriel Zamfir. Foarte bună centrarea lui Alin Marina. Arbitrul acestei partide, Mihai Safta, este destul de înțelegător. Nu a acordat avertizmente după lovirea mingii, în momentul în care jocul este întrerupt, și nici acum, la Ionuț Maican, în urma acestei infracțiuni. Tăruțenescu va executa această fază fixă. Respinge din nou Zamfir. Georgescu. Enescu în bandă Calofir. Aina s-a avut ceva probleme în acest retur pe teren propriu. De exemplu, ultimul meci jucat aici a fost un eșec usturător, 1-4 cu Athletic Bradu. Am remizat și cu Alexandria, a fost 1-1. Arci cu Filiaj, 0-0. Vorbim de meciurile susținute aici în 2017. Altfel, o echipă care a obținut destule puncte și acasă, dar și în deplasare. Și echipă cu un joc viu, care își creează o fază de poartă. Interesant e că atât Alinoasa cât și Chiajna 2 au beneficiat de autogoluri în fața aceluiași adversar, Athletic Bradu. Poate acum este, nu este nici acum penalti. A solicitat penalti Ionuț Maican, centralul
Centralul a mers pe mâna asistentului numărul 1, Doru Petre. Și acesta a considerat că nu s-a întâmplat nimic regulamentar la acea fază. Totuși e bine că Alinoasa pune presiune la poarta lui Marian Voicu. A spus Boșneagă, a ajutat Alinoasa într-un meci cu Atletic Bradu, autogol, Ovidiu Popescu la jocul cu Chiajna 2. Cu Codia Chiajna obișnuit cu o altă suprafață de joc. Vorbim de una sintetică. Georgescu, Vladimir, pentru că este un Georgescu și la Alinoasa, Constantinescu a încercat o pasă inteligentă spre Marius Cocărlă, acesta a ratat startul. Constantinescu are 4 goluri marcate pentru satelitul din Liga 3 al Concordiei, dar are reușite și la Prima Ligă. Vladimir Georgescu le sprijină din nou. Sunt câțiva fotbaliști foarte interesanți, tineri fotbaliști la echipa din Chiajna. Cu excepția lui Constantinescu, v-am spus, 37 de ani, ceilalți jucători de la Chiajna sunt cu mult mai tineri, sub 22 de ani. Centrarea lungă a lui George Grigorescu. Ținescu trimite înalt, respinge din nou Vladimir Georgescu, dar nici data aceasta nu a ieșit nimic. Iată-l pe Marian Constantinescu, ce sprinturi face la 37 de ani. De obicei, vedetele sau jucătorii cu experiență, în momentul în care sunt folosiți la satelit, la ligile inferioare, nu depun foarte mult efort. Iată că Marian Constantinescu nu este așa. Probabil speră să mai prindă prima echipă a celor de la Chiajna. Penultima formația ilfoveană în Liga 1. Sibia este doar Asea, Târgu Mureș, practic Chiajna în acest moment este pe o poziție retrogradabilă. Cocârlă. De la Chiajna 2 a fost adus și Alin Pencea la Chindia Târgoviște, care a prins echipa în acest retur câteva meciuri. E un jucător rău. Iată-l pe Constantinescu și la aceste faze fixe. Data aceasta n-a trimis prea inspirat. Este minutul 0-1 scorul între Fotbal Club Alinoasa și Concordia Chiajna 2. Ovidiu Marin
pierde într-un final Rogoveanu. Iată ce contraatac declanșează formația din Ainoasa. Tipic al Ofirii este, nu este gol nici acum. Doamne, ce ocazie! Foarte frumos a curs această fază până în momentul finalizării. Tipic al Ofirii ratează mult. Valeneaga agățat de Rogoveanu. Neagră s-a integrat foarte bine la Ainoasa. El este un junior adus de la Chindia Târgoviște. Care s-a adaptat la formația lui Cristi Bălașa. Coman spre Călinescu, recentrare la Calofir, dar clar Marian Voicu este suveran, ajutându-se și de mâini. Ștefan Enescu greșește, Cosmin Dinu, iară poziție de sus pentru Ovidiu Marin, nu mai șutează, dar pericolul poate veni de la Constantinescu. Fuh, ce intervenție a avut Sandu Bărboi aici, foarte aproape Chiajna de a-și dubla avantajul. Un meci frumos la Ainoasa, un meci cu multe faze de poartă. Ați văzut ocazii uriașe, uriașe la ambele porți. Zamfir deposedat de Grigorescu. Ce ușor a vândut acea minge Cosmin Dinu. Trebuie să fie mai atent juniorul de la Ainoasa. Ce lansare interesantă au cei de la Chiajna. Fault în atac aici, corectă decizia centralului. Bărboiu spre Calofir. Botăioși acești jucători de la Chiajna. Îmi place și acest Marius Cocârlă, numărul 21. Are și el 3 goluri în acest sezon pentru satelitul Chiajnei. Enescu nu l-a găsit pe Grigorescu. Mă repet, superbă vremea la Ainoasa. Neagă. ...32 de minute au trecut, rămâne în avantaj satelitul Chiajnei. Neagă se descurcă bine până la un punct, dar Bogdan Petrescu îl oprește din acțiune. Maican deschis în zonă centrală. Deposedat Grigorescu.
avem 6 la limită. Respinge Vidurea. Neaga are ceva elegant în el, are și stăpânire de sine. Un șut frumos, primul pe spațiul porții lui Marian Voicu. Pahonțu și Cernă lipsesc și totuși absențele lor contează. Ne obișnuisem și cu Alin Neguț în atacul celor de la Inoasa Bătăios, cel care a făcut diferența etapa trecută la Chiajna. A fost preferat în locul său Cosmin Dinu astăzi. Și cu tot ceva mai retras, practic Cristi Bălaș a vrut să aibă un atac cu doi fotbaliști experimentați, Ribica Lofir și Ionuț Maican. Răducanu trece de Alin Marina, dar scapă balonul afara terenului. Situație foarte interesantă în Liga 4-a Dâmbovițeană. Până pe 12 iunie, AJF Dâmbovița trebuie să transmită echipa care va reprezenta județul la barajul de promovare pentru Liga 3-a. Iar primele 5 clasate nu dețin certificat de identitate sportivă, practic nu au personalitate juridică în acest moment. Vorbim despre Gurașuții, Tărtășești, Cornești, Pierșinari și Brezoaiele. Majoritatea nici măcar nu sunt interesate să obțină un astfel de document. Așa că nu ar fi exclus să vedem la baraj formația de pe locul 6, Unirea Ungureni, sau 7, Bradul Moroeni, care dețin acest CIS validat la nivel ministerial. O nouă lovitură de colț, lovitură de capar! Alin Ștefan a trimis cu capul mingea, a lovit transversala. Are și ghinion echipa din Alinoasa, care rămâne totuși sus. Minutul 36, ați văzut o ocazie uriașă. Marian Voicu reține și aici, dar spectatorii aplaudă pentru că jocul este unul plăcut, jocul este unul frumos și Alinoasa practică un fotbal deschis. Niciun avertisment până în acest minut 37. Un singur gol, dar foarte multe faze de poartă, cu ocazii mari de ambele părți. Rogoveanu, Constantinescu. Nu a ieșit această centrare lui Constantinescu către Rogoveanu, dar este un fotbalist inteligent care vede bine anumite trasee. Călinescu, un șut modest. Are mai degrabă, îl încălzește pe Marian Voicu. Grigorescu spre Calofir, cât de liber e Tibi Calofir acolo, șut, respinge încă o dată Marian Voicu, cât poate să rateze și Tibi Calofir.
prea multe ocazii la poarta lui Voicu. Cât de liber a fost Calofir acolo. Cred că este poate cea mai frumoasă primă repriză pe care am văzut-o la Ninoasa în acest retur de campionat. Chit că echipa lui Cristi Balaș este în dezavantaj. Jocul este unul cursiv, iar ocaziile curg realmente. Chiajna este recunoscută ca o formație care marchează multe goluri, dar și primește multe. 36-38 consemnează gol averajul. Anoasa e pe plus aici, la golul, raport golul marcate primite, 29-24. Anoasa are două meciuri pierdute în acest sezon pe teren propriu, ambele în retur cu Flacăra Mureș și Athletic Bradu. S-a accidentat singur portarul celor de la Chiajna 2. S-a văzut când a alunecat. Mai sunt 5 minute din această frumoasă primă repriză în care Alinoasa ar fi putut să marcheze cel puțin 3-4 ori. Adevărat că și Chiajna putea să mai înscrie. Alinoasa se deplasează etapa viitoare pe terenul liderului promovat și matematic SCM Pitești. Alin Ștefan. Cosmin Dinu, George Grigorescu, recuperează Bogdan Petrescu, Grigorescu, Cocârlă, atent. Dar și Alin Marina, fotbalist cu o creștere frumoasă, Alin Marina la FCA Noasa, motiv pentru care a și fost convocat la o acțiune a tineretului Under 21. Cu Cârlă, Ovidiu Marin, Petrescu, Constantinescu, trece simplu de Gabi Comanu și de Ionuț Maican. Pierde încă o dată Cosmin Dinu, Petrescu, angajare centrală și ce bine scoate Alin Marina, foarte frumos a intervenit
jucătorul adus de la Atletic Fieni la execuția elegantă lui Rogoveanu. Da, și asta a fost o ocazie mare. Ca multe baloane greșește Cosmin Dinu. Valinega blochează șutul lui Rogoveanu. Sunt ultimele secvențe ale primei reprize. Rămâne 1-0 pentru Chiajna 2. Constantinescu. Data aceasta ne-a inspirat. Dar face efort. Depune efort Marian Constantinescu, place atitudinea lui. Este foarte activ, practic el dirigează acțiunile ilfovenilor. Grigorescu, centrare respinsă de Zamfir. Cosmin Dinu nu-l deschide rău pe Alin Călinescu, tot Dinu nu reușește să se desprindă Ionuț Maican de Zamfir. Valinaga. S-a părut fault aici la Ionuț Maican. Așadar, pauză 0-1, gol marcat de Ovidiu Marin.